Salutare și bine v-am găsit, să vedem cât mă ține să stau așa în picioare, că sunt pe ultima 100 de metri. În primul rând vreau să vă spun că vreau să văd niște smiley face-uri, că am venit să ne distrăm, să fim așa în familie, chiar nu suntem triste, supărate, nu suntem obosite. Viața asta de motherhood e o nebunie, așa, în farfurie, că toți suntem la această conferință. Vreau să le salut și pe cele care se uită la noi din toată țara, care sunt acum alături de noi pe Facebook. Pentru cele care nu mă cunoașteți, numele meu este Tilly Niculae, la bază sunt actriță, ia stai să văd dacă am scris chestia asta. Sunt actriță, mamă, am devenit la 26 de ani, că m-am îndrăgostit de prințul meu frumos pe care l-am întâlnit pe trotuar. Și m-am agățat de gâtul lui și de 14 ani suntem împreună și am zis gata, facem un copil. Și a apărut Sofia, fetița noastră pe lume. De acolo o să vedeți că vine și denumirea cărții pe care am scos-o și care a fost sold out, Rețete sofisticate, că mi-am mâncat ficații, nervii, zilele, nopțile. Așa, sunt blogger de parenting, dar am încercat să stau oarecum, deși sunt, cred că în al 4-lea sau 5-lea an nominalizat în revista Biz, pe această nișă, să stau ușor departe, pentru că pe mine m-au terorizat toate mamele din parc când eram cu Sofia și am trăit cu sentimentul de vinovăție foarte mulți ani, despre care o să vă povestesc. Și ulterior m-am decis să scot această carte, nu neapărat pentru copilul meu, pornind de la frustrările mele în ceea ce privește alimentația copilului meu, ci pentru că noi, ca și țară, ca România, în anul 2017, când eu am scos cartea, eram numărul 3 și, conform statisticilor, în 2019 suntem numărul 2 mondial la obezitate infantilă, adică nasol. O să trec mai departe. Fetele au spus așa, idei, tips and tricks pentru mic dejun și gustări cu Tilly Niculae. Nu o să vorbesc neapărat despre gustări, o să vă vorbesc foarte mult despre experiența mea și o să vă vorbesc un overall despre ceea ce am decis să fie în carte, cum am apelat la creativitate și cum am pornit ideea acestei cărți. A fost o carte care este, de fapt, este, chiar dacă este sold out, cu rețete povești, menite să inspire și alți părinți prin refuzurile zilnice ale copiilor și categorice. Este o carte unde părinții au putut să descopere, de altfel, rețetele preferate ale Sofiei, dar și este o carte unde eu am apelat la rețetele tradiționale vechi, pentru că pe mine bunica nu m-a crescut cu cereale, m-a crescut cu mămăligă, de fapt rămășița de la mămăligă cu lapte, asta era tritul meu în familie, cu rețete inventate. De exemplu, am o rețetă în carte în care Sofia era foarte îndrăgostită de mingi și pentru că jur că nu mai știam ce să gătesc și nu voia să mănânce carnea tocată, ne-a venit ideea să-i facem niște biluțe în farfurie și spunem că alea sunt biluțe și că e o mâncare de mingiuțe. Și așa am reușit să convingem copilul să inventăm o mâncare și să mai schimbăm și să mai mănânce. Vă spun că de când am născut-o pe Sofia, pentru mine a fost foarte challenging. De ce spun asta? Pentru că am trăit întotdeauna cu stigmatizarea socială, pornind de la familia mea, bunici, părinți, prieteni, vecini, inclusiv mamele care erau în parc, care după ani de zile mi-am dat seama că nu erau rău intenționate, dar pentru o mamă care este obosită, frustrată, care este emoțional instabilă de atâtea nopți pierdute, de lucrurile care se întâmplă în viața proprie, nu prea le ia așa ușor când altă mamă vine și spune: cum? Nu mănâncă fructe? Nu cred! Nu mănâncă, la noi mango, banane, tot ce vrei, înțelegi? Dacă nu mănâncă carne, e nasol. Dacă nu-i dai lapte, n-ai sol. Orice-i face, e nasol. Și oricum ești cea mai nasoală mamă ever. Vă zic că nicio zi nu asemăna cu cealaltă. Noi nu am apelat, nu pentru că ar fi o problemă, ci pentru că mi-am luat mantia frumos de Wonder Woman și am zis: I can do it. Păi n-am nevoie nici de bună, nici de bunici. Știu ce fac, pot să fac. Și în fiecare zi, alături de copilul meu, din momentul în care am început diversificarea, Doamne Dumnezeule, nu știu cum a simțit voi, dar era ziua și testarea nervilor mei, pentru că mai mult spălam decât practic hrăneam copilul. Și seara când venea soțul îmi spunea: eu nu înțeleg de ce te plângi că ești obosită. Jur, dacă înțeleg de ce te plângi că ești obosită. Adică ce ai făcut? Ai plimbat copilul, ai pasat, uite, ai blender, ai butonul. Mai venea și mama: măi, mămică, dacă aveam eu pe vremea mea atâtea butoane cât aveți voi, știi? Da, nu. Ideea este că ea a luat copilul prima linguriță, a luat și a doua linguriță, am terminat și bolul, plecam și la pachet, ei, până când la un moment dat, mama era cu din ala, știți cum, că împingi lingurița către copil și face așa. Sau începe să scuipe, sau începe să trântească, sau începe să facă orice altceva decât dacă am mânca. Vă pot spune că am greșit la ce mod, în sensul că eram atât de obosită. Eu până la vârsta de 5 ani, eu nu am dormit, cred că se vede. Și pentru că am uitat, m-am decis să-l fac pe number 2. Baby, I'm a lucky mom de data asta. Și
După ce am trecut de această experiență, a venit ideea în care am început să refuze foarte multe alimente pe care m-am chinuit să le introduc, pentru că nu e așa, sunt o mamă grozavă. Nu e așa, eu mă întâlneam cu mamele în parc și spuneam, astăzi am mâncat fructe, astăzi am mâncat carne, astăzi am mâncat lapte. Și am început de la Passat, de la Feliat în fel și chip, comandat de pe toate site-urile posibile, imposibile, steluțe, inimioare, tot ce vrei, tot ce vrei era acolo în farfurie. Față, Doamne, am comandat o farfurie care avea o față și era fără păr, era chelioasă, ca să te trimit să mănânce paste. Și să-i spun, mâncăm părul la fetiță, deci îl mâncăm, e atât de bun, e delicios. Evident că toate aceste lucruri nu au ținut o veșnicie, de aceea și spun că am decis să scriu această carte din dragoste pentru fetița mea, ca peste ani și ani sper să câștig Oscarul în ceea ce mă privește și să zic că I thank you, mom, I thank you so much. Și libertatea m-a ajutat cel mai mult, pentru că după un an jumate în care tot am zis, băi, astăzi are o zi mai proastă, it's ok, lasă, nu-i problemă, aruncăm, pam, o luăm de la capăt, mâine, în altă zi. Uite așa, un an jumate, înțelegi? Și după un an jumate am zis, gata, boss. Deci nu se mai poate, deci nu vrei, e clar că nu vrei. Mi-am asumat libertatea de a fi imperfectă și de a greși. Asta m-a ajutat în primul rând cel mai mult, pentru că, Doamne, Dumnezeule, mi-am luat așa o... Mi-am luat o povară de pe umeri și când mă întâlneam cu mamele în parc și spunea, nu mănâncă fructe? Da, nu mănâncă fructe. Hai că trecuse, it's ok, nu mănâncă fructe. Nu vrea, nici pasate, nici tăiate, nici blenduite, nici presată la rece, nici, nu mă mai întrebați, nu mănâncă fructe. Am trecut prin asta, creșă, grădiniță, școală și acum la școală. Deci acum copilul la școală pleacă de la cantină pentru că ce să vezi, miroase urât. Deci întotdeauna este o problemă. Și deși ei am reușit să-i redau această bucurie, pentru că realmente lăsând gluma la o parte, i-am creat această bucurie și respect față de masă, neinsistând, neforțând-o, neexistând episoade în care să vomite sau să provoc sau cu de la mănâncă tot, că dacă mănânci tot, hai că vezi ce stă mami, ce facem, ce dregem, n-am condiționat-o. Aveam să aflu la vârsta de 5 ani, cum vă spuneam, într-un episod de viroză cruntă, mă duc la doctor și mă întreabă, i-ați făcut vreo ecografie abdominală totală? Doamne, marketing, ecografie abdominală totală, facem și de-aia, ne-a banii ca la proștii. Nu, păi ia să-i facem. Și aveam să aflu la 5 ani că acest copil al meu, de fapt, refuzul lui era pentru că s-a născut cu colecistul atipic și pentru că mirosurile erau prea pregnante pentru ea și nu putea să treacă de această barieră. Drept dovadă că astăzi am un copil care are niște alimente foarte bine selectate, dar strict datorită pe acest motiv. Ia să vedem ce... bravo, am ajuns la chestia asta, uite cum e cu dejun. Chiar mă bufnește râsul. Toate astea colorate pe care le vedeți erau tot comandate de pe diferite site-uri, pentru că mergeam pe tot felul de variante, de culori. Ce să mai facem? Cum să mai introducem ouă? Dacă nu e omleta, e brioșa. Dacă nu e brioșa, e ou poșat. Dacă nu e ou poșat, e mama lui de ou și de țară și de găină și de prepeliță și de ce o fie. După cum vedeți aici în carte, puneam problema în felul următor. Sofia, vrei ou? Adică o întrebam. Ceea ce teoretic, în mod normal, este minunat să ne întrebăm copiii. Dar după ani de zile mi-am dat seama că eram efectiv ospătarul ei și era în casă, ca la un restaurant a la carte. Doriți omleta azi de dimineață? Nu. Ok. Brioș omletă doriți? Nu. Ok. Ou prăjit vreți? Da. Bine, hai să facă mama niște ou prăjit. Recomandarea mea ar fi să aveți o constanță în ceea ce privește proprii noștri copii, adică la modul masa să fie masă, să fie respectată, să nu săriți peste mese, să nu cedați. Avem de multe ori tendința, pentru că suntem foarte obosite, și o realitate, adică asta nu e o văicăreală și să mă vedeți de acum încolo pe Instagram. E o realitate, suntem obosite, este... e dreptul nostru să fim obosite, frate. Îi ținem 9 luni și avem grijă de ei o viață întreagă, ce să mai... Așa... să nu întrebați și să nu săriți mesele, să fiți constanță, nu? Adică dacă nu vrea pe varianta, bine, ia niște pufuleți, e ok, las masa următoare, pentru că se vor învăța așa. Aici am o supă cremă de mazăre, Sofia, deci pe lângă fructe, n-am mâncat nici legume, dacă e, ca să fie treaba, așa, și a trebuit să inventez, să mă gândesc, Doamne, cum reușesc să bag eu legumele în așa fel încât să nu-și pierdă din proprietăți, că vorba aia, spuneam ceva mai devreme, I'm a Wonder Woman, sunt o mamă grozavă și nu lăsăm noi legumele alea să fiarbă așa de nebune, să-și pierdă din proprietăți. Copilul nostru trebuie să crească, trebuie să vedem la kilograme, trebuie să se întâmple lucruri.
Și am găsit varianta prin fierbere la abur, în așa fel încât ele să-și păstreze proprietățile și să poți să o păcălești și să accesezi tot prin joacă, tot prin creativitate la culori. Asta cu culorile, cu mingile, a fost o nebunie, i-a plăcut. Și a rămas pe aceste supe creme, drept dovadă ea dacă vede legume, scuze, ea dacă vede legume în farfurie, le ocolește, dar dacă, de exemplu, pot să-i fac orice supă cremă, de mazăre, de cartofi, de conopidă, de orice ar fi spanac, dacă ea zice, uite, ai spanac în stânga cu ou, vomită instant, dacă e crema de spanac, Doamne, delicioasă, mamă, e delicioasă. Deci ei oricum au venit să ne ia pe noi la mișto, pe lumea asta, înțelegi, să ne testeze de nervi, părerea mea. Treaba este cât rezistăm. Și am zis, fetiță, înainte să fii tu, am fost eu. Deci reziliența e la mine. Și care pe care, dai pe varianta să facem să fie și distractiv. Adică mâncarea să nu devină o obsesie a noastră, că trebuie să mănânce și de aia și de aia și de aia. Nu trebuie nimic în viața asta. Ca idee, copiii noștri cresc. Să avem relaxare în noi, pentru că lucrurile se întâmplă. Și totul va fi ok. Am și o melodie, dar nu pot să pun. Everything's gonna be alright. Așa îmi zic în fiecare seară până nasc. Bun, v-am atașat aici niște poze pentru că spuneam despre acea carte. Eu nu sunt specialist, nu mi-am dorit să mă prezint în fața oamenilor ca fiind mamă a tot știutoarea, câte cunoaștem, câte facem, câte așa. Evident, fiecare mamă în parte se informează, citește, poate are prieteni, poate are specialiști pe lângă care mi este învățat, este îndrumat, eu n-am avut pe nimeni. Pentru că eu mă chinuiam cu copilul fructe, legume și mama se ducea și lua niște tiramisu de la Mega Image. Eu era o mamă că a vrut copilul. Deci a vrut copilul, n-am avut ce să-i fac. Băi, mamă! De aceea să-i zic nu. Deci evitați pe cât posibil aceste rutine proaste ale bunicilor. Bunicii sunt acolo pentru alte lucruri, dar nu de cumpăra chestii de la raft. Și am invitat-o alături de mine pe Larisa Petrini, care este health coach cu dublă certificare internațională și ambasador Jamie Oliver, dar pe Alina Stoica, care este terapeut nutriționist, este mamă de 4 copii. A născut acum 3 săptămâni, al 4-lea copil. Ea încă poate rezistă, hashtag rezist. Vrea să ne demonstreze că se poate. Ia și cu Anca Sera. Așa. Este fondatoarea unui concept unic în România pentru că educă foarte mult în ceea ce privește sănătatea fizică, emoțională și intelectuală. Să știți că sunt ferm convinsă că ați auzit replica asta de multe ori, mănâncă tot, din farfurie, de la bunici, prieteni, mame și așa, să nu vă condiționați copiii. Eu n-am făcut treaba asta și văd că a funcționat. Faptul că am respectat mesele, mănâncă, nu se omoară așa, adică nu-i vreo nebună din aia de sare în frigider și ce mâncăm astăzi. Dacă ar putea să ia varianta un sandwich, e perfect, dar noi suntem în altă etapă, că e mai mare acum. Suntem în preadolescență și acum suntem în varianta în care I got you, dai un sandwich? Nu. Așa, astea sunt pozele de la lansarea din București, în care au fost foarte mulți oameni alături. Foarte mulți părinți cu foarte mulți copii. Asta e mâncarea ravisantă de biluțe care practic e nimic, adică niște carne tocată, făcută în formă de mingiuță care a încântat-o și de atunci a rămas mâncarea de biluțe și când intrăm în colaps total, aș mai vrea niște mâncare de biluță, bravo, fetiță, bravo. Am exclus pâinea pentru că ea fiind, acum în această perioadă de creștere, fetița noastră are 8 ani, împlinește 9, n-aș vrea să mă ajung pe la cosmetică așa rapid cu ea și nici n-aș vrea să mă duc să cumpăr niște bustiere, adică aș vrea să mai stăm așa pe loc. Și cum vă spuneam, că în toți acești ani am respectat programul de masă, am fost creativă de fiecare dată, evident cu dracii aferenți prin baie, am încercat să găsesc variantele echilibrate în ceea ce privește alimentația. De multe ori pe Instagram sunt întrebată, eu nu prea prezint așa pe Instagram viața noastră personală, fiindcă e o decizie de familie, adică a soțului. Și știți cum e în biserică, la bine și la rău, ascultă de soț, vorba aia, că am crescut la țară. Și am implicat-o și pe ea în acest proces de când era mititică, pune masa, la modul strânge masa, la modul, de exemplu, când îmi spunea că nu vrea să mănânce și era o chestie, nu că nu voia că nu era ora de masă, efectiv avea chef să-și bată joc de mine, la modul serios. Deci la modul serios, vrea să mă vadă cum reacționez, îi plășea la nebunie. Și nu prea reacționez bine, mai ales că 5 ani n-am dormit. I-am făcut o situație de genul în care m-a ținut minte pe viață și de atunci mă întreabă în fiecare seară, e masa noastră de seară? Pentru că n-am mai primit mâncare. Și am lăsat-o o după-amiază întreagă și o noapte să plângă. Și mi-a zis, ce mai era, mamă? Ce mai era?
rea mamă, da? Sunt cea mai rea mamă pentru că nu sunt tot spătarul tău, sunt mama ta. Și când spun că respectăm masa, pentru că introduc foarte mult aceste valențe, sunt foarte mulți oameni care nu-și permit să aibă o masă caldă, nu ne referim creveți, foie gras, icre de Manciuria și nu știu ce, o masă, o ciorbiță, o supiță, o chestii de genul ăsta. Dacă nu ți este foame, este în regulă, dar nu spui mi este foame și când te așezi la masă îți bagi joc, începi scuipi, amesteci și orice altceva. O să vedeți că vor avea perioade în care atenția pe joc va fi mult mai mare decât atenția pe mâncare și este în regulă, dar atenția pe joc nu înseamnă jocul că stați cu telecom, ăsta, cu iPhone-ul, cu telefoanele astea, cu gadgeturile în fața copiilor, am făcut și o treabă asta, iarăși nu m-a învățat nimeni să spună, bă, fată, oprește-te. Că la un moment dat chiar nu mai merge, înțelegi, adică nu o să mai meargă și îi creezi un handicap fără să-ți dai seama, cu ghilimele de rigoare, în care e așa. Și practic copilul nu se bucură de masă, nu se bucură de ingrediente, nu se bucură de mirosul mesei, nu învață să aprecieze momentul. Nu e un moment de conectare între tine, părinte, copil sau membrii ai familiei care stau în jurul mesei. Noi nu prea stăm, dacă ai idee. Sună bine. Așa. Este foarte important. I-am scos și treaba asta pentru că mi-am dat seama că îi fac un rău. Era foarte comod pentru mine și era mișto, terminam în 10 minute. Dar pentru ea nu era ok. Masa a fost masa, adică de multe ori a avut tendința, poți să mănânc și eu la televizor? Și de multe ori iarăși ca să scap, da, mami, nu-i problemă. Și am cumpărat măsuță din aia să stea, pentru că mi-am dat seama, băi, ce fac? Hello, wake up, trezește-te. Și acum când mă întreabă, poți să mănânc și la televizor, este drumul masa, uite acolo, bucătăria. Pentru că masa chiar într-adevăr trebuie respectată. Am bucătărit, am prăjitorit împreună, tocmai ca să vadă ce greu e, după ce a spart două ouă, s-a umplut de drag și a zis, păi așa greu e? A, nu mă, că batem din palme și facem magie. Avem la baghete și uite așa este prăjitura și uite așa este mâncarea. Tocmai ca să fie conștientă. Bine, aici vorbesc la niște vârste mai mari, nu în perioada de diversificare, că v-am văzut că ați ridicat mâna. Dar este important să faceți chestia asta, adică să nu-i tratăm ca pe niște... ca pe niște mici omuleți care ei sunt așa drăguți, nu pot să facă, ei nu înțeleg, ei sunt așa, trebuie să fie serviți, nu. Trebuie să se implice, trebuie să-i tratăm de la bun început ca un membru al familiei, este foarte important. Face parte din această familie, este membru al familiei, ceea ce poate să facă, are mânuța, are piciorul și să facă. Sunt niște chestii, cum să spun eu, minime, că-ți duci cănuța cu apă, că-ți duci farfuriuța că o pui pe blat, dacă nu te pune nimeni să speli. Deși aș putea să încerc și asta. Ce nu am făcut? Nu am oferit de mâncare cu ce mi-a fost la îndemână. Asta a reprezentat un stres pentru mine la modul că erau plecări neprevăzute sau erau drumuri din astea lungi cu mașina. Ați văzut că plecăm în vacanțe și asta m-a terorizat psihic. Tocmai pentru că ea era foarte limitată la mâncare, pentru că mâncarea nu puteam să o păstrez niște condiții optime și calde. Mi-aduc aminte cum stăteam în câmp. Trăgeam pe dreapta, că unde poate să plece un părinte copilul, Grecia sau Bulgaria? Și eram în câmp cu soțul meu și spuneam, trebuie să mănânce. Și făcea, acum? Acum, că mai avem 200 kilometri? Și zic, băi, ești nebun, trebuie să mănânce. Adică ne oprim și așa. Și uite cum eram în câmp și dădeam copilului să mănânce, ca să respectăm masa. Tocmai pentru că fiecare oră pe care noi o trecem peste și spunem că nu contează, contează. Contează totul. Exact cum venim cu un sugar acasă, dar asta o să fie altă poveste, pe care sper că am învățat-o eu de la Sofia. Rutina este cea mai importantă. Și pentru că nu vreau să vă plictisesc, vreau să vă zic că această carte, de fapt, am oferit-o ei cadou, lăsând gluma la o parte pentru Perial pe care mi-a scos. Vedeți că sunt foarte mulți copii în carte. Copiii sunt, de fapt, colegii de la grădiniță, pentru că mi-am dorit să aibă amintire în ceea ce o privește alături de colegii ei și pentru că vă sugerez ori de câte ori aveți posibilitatea și să treceți peste oboseală să faceți playdate-uri, să vă invitați prietenii acasă și copiii prietenilor voștri, pentru că în felul acesta vor face foarte multe lucruri și vor avea niște experiențe de neuitat. Pentru voi în seara asta, fără aer, a fost chiar ea, Tili Nicolae, ce au trecut ei pe acolo, VIP, mam, ce au fi aia, că am credit pe 17 ani, dar mă rog, actriță de comedie asta, da? Blogger de parenting și autoarea cărții Rețete Sofisticate, care e sold out, nu căutați. Mulțumesc!